cânt o melodie, pentru că m-ai crescut și mi-ai dat să mănânc de mic. Iată. Eu n-am spus vreodată supărarea mea la nimeni. Am ținut ascunsă, n-am vrut să mă știe lumea rea. Am mers înainte, singur mi-am alinat durerea. Eu sunt un războinic, eu mă lupt cu soarta, oricât ar fi de grea. Păi nu mă sperie nimic, ca ci singur mă ridic. Mă, te ascult asta-i de bine. Și orice s-ar întâmpla, eu mă simt pe baza mea. Să fii sănătos, să ajungem, mama. Mâine mă duc la femeia aia, că m-ai chemat să scotă ceapa și ți-am mama lapte. Ți-am mica să-ți fac lapte cu fidea și să mai ți o pereche de papuci. Da. Nu mai bine atâta. Gata, papuci, haine, mă îmbrac în capul în picioare, mă duc mâine, poi mâine, mă duc și eu pe drum. Mai mă duc mai ce și eu în bană. Nu, mama, e că sunt eu cu tine, nu Păi te da, dacă nu dai. Da, mama, iar